Bună ziua, dragii mei! Bine v-am regăsit aici pe canalul Raze Divine. Dragii mei berbeci, aceasta este lectura pentru toți cei care aveți soarele, luna, ascendentul în berbec pentru luna iulie 2024. În numele meu este Rina Devi și vă salut din România. Această lectură este pentru voi, dragii mei berbeci, pentru toți cei care mă urmăriți în acest moment. Dragilor, vreau să vă anunț că videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați aici pe pictograma CC de mai jos și dispare scrisul. Iar dacă vreți să traduceți într-o altă limbă, apăsați pe setting, pe setări. Dragii mei, țin să vă reamintesc că această lectură este una generală, energia este una colectivă, nu se poate potrivi la fiecare. Voi luați ceea ce vi se potrivește. Vom începe lectura pentru luna iulie, să vedem ce se întâmplă pentru voi în această perioadă. Rămâneți până la sfârșit, dragi berbeci, dacă doriți să știți ce vă așteaptă în luna iulie 2024 pe toate planurile. Să vedem energia cardurilor de tarot. Începem lectura cu valetul de spade. Văd comunicare aici și rezolvarea unor probleme prin aflarea unor răspunsuri, trimiterea unor mesaje. Acest valet de spade mai reprezintă și o persoană care poate să fie din justiție, de exemplu, poliție, avocat, judecător și așa mai departe. Dacă unii dintre voi aveți niște probleme legale, iată o rezolvare se produce pentru voi. Acest valet de spade vine și vă spune că problemele legale se vor rezolva în această lună iulie. Poate aveți de-a face cu o autoritate. Acest valet de spade merge să afle adevărul. El spune ceea ce are de spus pe față și nu ține cont de emoțiile celorlalți. Adevărul trebuie spus. Sau doriți să cereți unei alte persoane răspunsuri cu claritate. Văd aici că unii dintre voi aveți într-adevăr probleme cu legea. Dacă vă regăsiți în această etalare, lăsați-mi un comentariu ca să mă bucur și eu. Să vedem mai departe ce cade la spatele vostru, dragi berbeci. 5 de cupe. Văd aici la spatele vostru tristețe, dezamăgire. Efortul vostru, acela de a spune și vedea adevărul, așa cum am spus la cardul anterior, nu este în zadar. Chiar dacă cei de lângă voi o să se întâmple
pardon, o să se întrebe, ce s-a întâmplat cu berbecul de ne spune toate aceste lucruri, toate aceste adevăruri? Da, este pentru că berbecul trebuie să iasă dintr-o tristețe și se întoarce la 180 de grade și în această lună vede o rezolvare într-o situație emoțională, relații de familie, iubire, prieteni. Poate pentru unii dintre voi nu neapărat este o relație amoroasă, poate să fie și cu membrii familiei voastre o discuție pe față pe care o veți avea pentru ca să înlăturați această tristețe, această incertitudine și pentru ca să mergeți mai departe cu bucurie. Văd aici un berbec care își schimbă ușor starea emoțională, trece peste niște orgolii ale sale, poate chiar unii dintre voi o să recunoașteți o greșeală care ați făcut-o față de cei dragi vouă. Să vedem ce cade în temerile voastre, dragi berbeci. De ce vă temeți voi? Văd aici un cavaler de cupe. Dragostea este în temerile voastre în această lună, dragi berbeci. Sunteți lucizi, sunteți pe fază în comunicare, în luarea măsurilor, dar emoțional parcă ziceți că nu prea mai aveți chef acum să iei decizii emoționale sau să mai asculți poveștile emoționale ale celorlalți. A venit momentul să fie o claritate mentală pentru berbeci în această lună. Chestiunile astea lingușitoare, chestiunile astea care, știți cum sunt oamenii, spun, fac tot felul de promisiuni, în această lună nu mai țin la berbeci. Berbecul vede exact care este adevărul. Nu ascultă ce îi se spune, decât vede logic dacă aceste lucruri sunt susținute de fapte. Gata cu vrăjeala. Deci, nu va crede pe oricine berbecul în această lună. Nu încercați să îi lingușiți pe berbeci sau să îi duceți cu zăhărelul pentru că nu va asculta. Va vedea adevărul pe față. Mergem mai departe să luăm un alt card, un alt mesaj. Dar nu uitați, dragii mei, dacă ați urmărit până în acest moment, dați un like de apreciere. Abonați-vă, chiar dacă sunteți abonați la 500 de canale, să spun așa. În felul acesta ajutați canalul Raze Divine să meargă mai departe, să crească. Și totodată nu uitați să-mi lăsați un comentariu. Ador comentariile voastre. Să vedem încă un mesaj. Nouă cupe. Mentalul vostru, dragii mei berbeci, trebuie să se elibereze de judecățile față de alți oameni. Trebuie să oferiți iubire și înțelegere, compasiune. Aceste nouă cupe vă spun că inima voastră trebuie să aprobe pe toți cei care sunt în viața voastră și chiar dacă persoana este toxică, dacă este narcisist, dacă este rău, dacă este un mincinos, indiferent cum este personajul din viața voastră, voi trebuie să-l înțelegeți sau să-i înțelegeți dacă sunt mai multe persoane
de ce sunt ei așa și uitați-vă la ei cu compasiune și înțelegând de ce acea persoană este așa. Aveți răbdare. Pe tine nu te va mai afecta emoțional. Trebuie să te eliberezi emoțional și aceasta să o faci cu capul. Iei această decizie și vei spune, eu trebuie să mă eliberez emoțional de aceste reacții negative pe care le am față de o persoană. Așa este și nu o pot schimba, dar mă pot schimba pe mine. În acest moment, ofer această vibrație a dragostei și în momentul în care vine atacul emoțional, eu merg în zero emoții. Nu-l pot controla pe celălalt, dar mă pot controla pe mine. Dragilor, în momentul în care îți vei controla reacțiile emoționale, lucrurile se vor schimba pentru tine, inima ta îți aparține. Mergem mai departe să mai vedem încă un mesaj al tarotului pentru berbeci, luna iulie 2024. 8 cupe. Această carte îți vorbește, drag berbec, despre o călătorie cu totul specială pe care tu o vei avea în curând. Este vorba de relația în care te afli acum. Această relație nu prea merge. Te simți obligat să pleci în această situație dezamăgitoare. Deși nimic nu este imposibil, șansele tale de a salva această relație sunt scăzute și probabil că nu merită munca. Luptele prin care ați trecut și diferențele evidente dintre voi doi devin din ce în ce mai greu de depășit. S-ar putea să fi încheiat recent o relație otrăvitoare sau să te fi confruntat cu o perioadă de goliciune profundă ca urmare a faptului că ai fost singur prea mult timp. Acum s-a terminat. Unii dintre voi veți pleca din relația în care sunteți, iar alții dintre voi poate deja ați închis, ați încheiat o relație care nu mai mergea, care era toxică. Haideți să vedem și ultimul mesaj al tarotului pentru berbeci, luna iulie. Apoi vom trece la oracolul spiritelor pădurii, să vedem ce mesaje au și spiritele pădurii sacre pentru voi, dragi berbeci. Să vedem ultimul mesaj al tarotului. 5 spade. Ai nevoie de timp pentru a-ți vindeca rănile, dar și pentru a da un nou sens vieții tale. Lucrurile se schimbă, chiar foarte mult. Simt că te regenerezi, simt că revii cumva la tine și înțelegi și de ce ți s-au întâmplat anumite lucruri și ești mai hotărât ca niciodată să faci acele schimbări. Acele amintiri tu le lași în urmă, acele amintiri care tu le bagi acolo în cufăr
și te îndrepți către soare, către vindecare. Acest card este un card al păcii, a resemnării, chiar dacă în interiorul tău ai acea nesiguranță. Acum este important pentru tine să te focusezi pe acele lucruri, pe acei oameni care într-adevăr ți-au dovedit că te iubesc, că într-adevăr ți-au dovedit că sunt adevărați prieteni, decât să te mai alimentezi din acele amintiri din trecutul tău. Aceste cinci spade spun că ai uneori dureri de cap. Cred că ai în spate niște persoane pe care le întreții. Poate fi mama, poate fi tata, poate fi fiica, poate fi fiul, frate, sora, familia ta. Dar crede-mă că se vor rezolva cu bine toate. Vei scăpa de această energie apăsătoare, să-i spun așa. Mergem să vedem ce mesaje au spiritele pădurii sacre pentru berbeci. Primul mesaj vine de la spiritul gardian al toamnei, care îți spune să treci peste. Totul este bine sau va fi bine. Nu trebuie să o faci singur. Creatorul este alături de tine, drag berbec. Eliberarea poate vindeca nevoia de a deține control. Stresul așteptărilor neîmplinite, angoasa de a decide cum ar trebui să fie lucrurile și tensiunea de a dori ca ceilalți să acționeze într-un anumit mod. Aceste lucruri duc la nefericire. Eliberarea deschide spațiul pentru relaxare către vindecare și succes. Desigur, există momente în care să te ții ca și cum viața ta ar depinde de asta. Dar acum este momentul să te predai. Este timpul schimbării, al reflecției. Drag berbec, renunță la control și lasă spiritul să preia controlul. Nu trebuie să faci totul singur. Eliberați, dragi berbeci, orice în viață nu vă servește. Mergem să vedem încă un mesaj al spiritelor pădurii sacre pentru voi, dragii mei berbeci. Următorul mesaj vine de la templul pădurii, care îți spune iluminare. Ceva pare să se schimbe în tine. Totul este la fel, dar totul este oarecum diferit. Meditează la lumina din interiorul tău și din jurul tău. Conectează-te cu energia mereu prezentă a Divinului, drag berbec. În acest moment, conștientizarea ta crește. Capacitatea ta de a înțelege lumea se schimbă. Meditația rezolvă totul. Din ce în ce mai mult poți vedea situațiile din toate punctele de vedere, iar asta creează o
expansiune în toate părțile vieții tale. Această carte poate reflecta de asemenea momentele în care vezi lumea doar din punctul tău personal de conștiință, ceea ce limitează dramatic posibilitățile pentru tine. O viziune unilaterală și neclintită asupra vieții poate bloca un aflux vast de lumină, de bucurie și conexiune cu Creatorul. Aderarea strictă la convingerile tale poate împiedica oportunitățile minunate de la inundarea vieții tale. Fii dispus să ieși în afara punctelor tale de vedere limitate și să vezi lumea din perspectivele celorlalți și viața noastră se va extinde, dragilor. Intuiția și abilitățile de vindecare apar în aceste vremuri. Lumina inundă în viața ta acum. Odată cu iluminarea vei simți expansiunea de la un sentiment limitat de sine la o conștientizare a cosmosului din jurul tău. Urmează schimbări pozitive, dragă berbe, pentru tine. Te luminezi simțindu-te plin de libertate, simțindu-te liber. Vechile credințe despre cine ești și ce meriți în viață dispar. Le vei înlocui cu noi căi incredibile. Să vedem și ultimul mesaj al spiritelor pădurii sacre, acum la încheiere de lectură pentru berbeci, luna iulie 2024. Mesajul vine de la zâna Narcisei cu noi începuturi. Apariția acestui card aduce un mesaj de ștergere a rutinei. Este timpul să eliberezi vechiul și să începi ceva nou. Poate fi dificil să eliberezi rutina, situații sau relații familiare atunci când acestea nu te mai împuternicesc. Cu toate acestea, sinele tău superior te încurajează să nu te agăți de vechi, ci să navighezi în ape noi. Dacă ți este frică să renunți, zâna Narcisă te îndeamnă să-ți înfrunți frica și să-ți permiți să te întinzi într-o nouă direcție. Creatorul este alături de tine și se vor naște oportunități minunate în viața ta. Integritatea apare atunci când poți spune da, atât la sfârșit, cât și da la un nou început. Este timpul să începeți un nou proiect sau un nou ciclu. Forța vitală și vitalitatea apar. Eliberați ceea ce nu vă servește și vă sprijină. Faceți loc unui nou început. Succesul este la îndemână. Aceasta a fost lectura, dragii mei berbeci. Dacă ați urmărit până la sfârșit, lăsați-mi un comentariu ca să mă bucur și eu. Vă mulțumesc frumos, la revedere, pe curând!